Terminăm skin-ul, deci am revenit. Mi s-a șters filmul videoclip, dar terminăm skin-ul. Mistera, ce faci? Bine, m-am plictisit. Deci am... Da, mai faci tu ceva. Nu vreau, n-am chef de nimic. Ai vrea să ne jucăm înapoi. Dar hai să mai facem partea a doua. Sami facem. Mâine facem partea a doua sau azi? Mâine. Noi ce facem, Sami, acum? În partea a doua. Cred că Altceva. mai târziu. Dacă și asta e partea a doua, Mai târziu o să filmăm altceva. Nu Sami? nu știu. Cred. Cred că după ce îl filmăm. Da. Filmez tap-tap. Tap. Nu parcurs. Deci nu e multiplayer. Eu o să filmez tot tap. Adică nu filmez, o să mă joc tap și dacă au niște sunete, nu din cauza mea, că mă joc Da, și alea eu. scuzne-te, Estera. Sunete. Dar nu Din putem cauza mai mea. multiplayer. Pentru că mă joc și eu tap. Cam și eu tap. Adică o să mă joc ceva cu mâncare. Da, mâncare. Burgeri. Eu cam atâta, nu o să mai stau cu voi, o să mă joc ceva. Bine. Pa. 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 O să mă duc mai înapoi. I-am făcut chiloții, nu cred. I-ai făcut chiloții? Uite-te ce chiloți. Deci ce înseamnă? Deci, în fine, eu sunt așa. Bine că n-are Ce zici tu? Bine că n-are culoare. Hai să mai continuăm cu un strat de piele. Piele mea. Cu fața încoa spre mine vreau. Eu m-am întors. Mă conectez acum. M-am plictisit. Iar intri? Da, de ce nu e bucuros? Nu. Bine. Mamă, că n-am. Și n-am zis-o bine. Stai să văd și eu am chiloții. Am căzut după picioare. Ce e frumos chiloți. Dacă erau roz, erau mai frumos. Și Dacă nu termin, mă enervezi. forma mai frumoasă. Dar nu-mi place. Puteți să îi Auzi, faci mai dacă mă lungi. enervezi. Ar trebui să îi faci mai lungi. Aici. Am mai lu. Cred că aici va veni corpul. Unde? Ce mai vreau să fac? Uite așa la skin-ul, nu? Că zici că sunt babau. Păi chiar erai. Tu vorbești. Ia să vezi skin-ul tău. Emi, ți-ai făcut skin-ul? Nu. Sami, ți-ai făcut skin-ul? Aha. Ce skin frumos. Încă Mica. lucrez la el. Mica, nu înțeleg. Încă lucrez la el cu hulihu. Ăla sunt pantaloni, aha. De ce faci chiloți? Că doar nu ai pantaloni. N-am kilos pe mine. Păi stai, că doar nu ai pantaloni rupi. Este ăla e modelul. Fă, Water. facă. Ca să știi, Mai bine modelul făceam înăuntru. Sami îl cheamă Sami. Deci pe Sami Red de Blue îl cheamă Sami. Nu-ți redem blue. Eu sunt red and blue. Yes. Deci, pe Trebuie Sami, băgat înăuntru. pe Sami îl cheamă Sami. Ca să știți, pe Sami îl cheamă Sami. Da, să scrieți în comentarii dacă sunt enervantă. Vreau să spuneți da. Da. Vă rog să spuneți nu. Dar pentru mine chiar trebuie. A, da, și să dați și voi la Iuliana Berugul. Iuliana Bere. Hai cu aici. Bravo. Hai că... E acela Sami. Nu mă la Iuliana de el. Și la cine? La cine? La cine? Ai, Ana Beregoi. Bravo, lasă-mă. Ana Berugul. Eu sunt abonată la Iuliana Berugul și sunt cred că sunt mai Rasamara. și am să mă joc înapoi joc cu mâncare. Da, o să fie un joc cu mâncare. O să fac hamburger. Terminăm skin-ul și noi. Băi, ce să lasă-mă în pace? Nu m-a supărat de chestia asta. De ce chestie? Deci mi-apare acolo ceva și nu pot să mă joc în cauza la chestia aia. Da, nu mai V-ați bate văzut panele. ce față are pe China? Ce față? Te uiți? Așa și? Cu codițele alea. Și cu... Are ea o... Aia... Cum se numește? Da, uite, mi O beniță? Deci că iepure cu fața aia.
Iepure, mă. Iepure, bă. Nu, e drăguță. Dar ce-am spus că e urâtă? Păi, aici că iepure. Și iepure e iepure. Și iepurile e urât. Nu, nu e. Iepure e Iepure are mustasă, ea nu are mustasă. Băi. Jocuri cu mâncare am să zic. Jocuri cu mâncare. Da, mai bine știam. Nu! Ia să facem pizza. Bun, bun. Suc. Iam, nu vreau. Bun, de cocioare. Un tort, nu? Stai, ești amuzantă. Aici va fi galben. Ce-am spus? Ce? Că? Ești amuzantă? Da. Nu vreau să spun asta. Vreau să spui, Estera, nu ești amuzantă. Chiar asta vreau să spun. Da, dar uite că Dumnezeu a zis cu Domnule ziua Estera. Doamne, să știi că... Esterei. Doamne, să știi că sunt foarte amuzant. Deci, ca să știi, tu m-ai făcut, Doamne, și îți mulțumesc, Doamne. Deci tu acum sper Bine, gata, termină o dată. Pentru că ești amuzantă. Vorbesc despre chiar chestii relevante. să zic că abonații. Taci. Doamne, cât de bucurat să fiind că Deci- Sania are 92 de abonați. Le spun că nu e și că sora mea este abonată. E abonată. Enervantă. Nu știu cum să spun, că Deci, uitați-vă Să ziceți în comentarii dacă vreți mereu să filmez cu Emi și cu Sania. Nu. nu vor să fie. Nu vreau să spun cu mine. Lasă chiar. Oh, bine să Să scrieți de ce? Da, tac. Mai bine tac. Pentru că eu trebuie să tac. În momentul ăsta tac. Uitați cum arată turnul până acum. Abia aștept. Câte comentarii ai primit tu, Sami? Nu știu, am acolo. La ce se pune comentarii? La ce se pun N-am comentarii? văzut jocuri. La live-uri sau la... Mai, Am primit 4, 5, 6, nu mai știu. Am primit. Două ai primit. La ce, mă, la ce? De la Minecraft. Vezi că am mai primit în afară de alea. Da. Am mai primit, vorbesc serios, uite-te. De la Flash, cu Nico. De la Linky. Emi, uite ce fac eu. Oh, cu granați. Ce fac? Bravo. Ce vrei să faci Estera? Edi Gurmai? Mamă, la cine mai? Ăla din Garfield Ah. Show. Doamne, ce mai și desenele. Nu știam pe Eddie Gurman. Doamne. Edi Gurman. Edi. Care mereu când mă uitam la Garfield îmi făcea poftă. Dacă se aude tare, Prezătea da. acolo de toate. Ia Deci, deci, ce bun era. Deci dacă să știți că pizza lui Vito este și Vito, N-am mâncat niciodată pizza lui Vito, termin o dată. Dar n-am mâncat. eu am spus replica lui Edi Gurman. Edi Gurman. Și după aia a venit mama. Nu știu cum Nu știu de Garfield Show. Garfield Show, dacă te uiți acum la mine, îmi pare rău că am zis asta, dar chiar... Ăsta la Garfield Show e un om care are de la de pisică și... nu este rău. E un om care are costum de pisică. Bă, E făcut pe calculator, dacă tu nu știi. dacă și sortea e mai de 7 ca tine. Și tu ai spus, e un om care are de la de pisică. Care are un de la de pisică. Tot. N-am zis că s-a băgat într-un costum de pisică. Deci care are E făcut pe calculator. E făcut pe calculator. tu cum știa? Pe calculator. Nu m-a ținut dată este calculator. Zic la mic calculator. Că e doar puțin. N-a spus N-am asta. spus așa. Scrieți în comentarii. Doamne, dar tu ce trebuie să zic eu? Scrieți în comentarii. Scrieți în comentarii. Chiar tu. Și nimeni nu răspunde. Chiar tu. Suntem pe live? Nu. De la live, da? Da, știu. În direcția. Da. Mica, puncte pe Facebook. Mamă. Și în pica de Este. el la Facebook. Da, știu. Îmi are.
Bravo pe mine. Bă, În fine. nu știu ce să spun, că Da, am să fac un formă de bufniță. Buvniță. Dacă mă spus, Buvnița. O știe Emi. Ce nu știe, mi-o grămadă de manele. Bă, aia cu buvnița. Dacă vă povestesc, Ai taci în gură. Îi zic? Nu. Nu spune nimic. În fine, mai avem ce spun. Da. Ai face live la 3 dimineața, Emi? nu. Unul făcea. Pentru Și la- abonați. Nu, Da. și la 6. Că am stat doar până la 6 pe telefon. Băi, nu cred, dacă... Ești un golem, motherfucker. Da. Mamă, cum ai ieșit. Cică cum? Cică cum? Cică cum? Cică cum? Cum? Ia, vreau să văd în capă iar. Păi eu sunt la Arijoc. A. Deci dacă te uiți, Emi, te cași pe tine de râs. Asta râde... Îl făceai. Asta râde și nu știe ce este. Nu, râde că îmi spui tu, că îmi fac trebuie să mă râs. Îmi faci pe tine. Vezi cum se vorbește emoții mare, nu vorbești, să nu vorbești urât. Lăsăm mă de asta mică. Facem cu... Lăsăm mă de asta și Îți facem... băia de bani gata. Asta e ca nebunit. Trezește-te și tu bine, mă. Așa, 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 așa. Fă și și aici. Mă gândesc că dacă ăsta va fi episodul care l-ați făcut A, nu, cu mine, stai. care ați simțit mai mult. Nu, n-a fost cine am asta. Da, nu-mi place jocul ăsta cu cârnațul. Nu, e oribil. Îmi face și poftă. Băi, în fine. Da, acum aș Ia face uzi, ceva. păi, într-un apăs aici. Aici trebuia... Acum să mănânc cu ceva mai tare pentru că da. Nu mai sunt pe vremuri. Și ce ți trebuie? Ceaușescu. Zic ce e ăla? Ceaușescu. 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 Mulțumesc. Eu n-am auzit de Ceaușescu. Și eu Cum n-am a spus? Ceaușescu. Dacă n-auzi... Cum a spus? Ceaușescu. Am auzit de Ceaușescu. Eu zic de Ceaușescu. Da. În fine, o să mă așa. Să ne mai știi când se instală jocul ăla cu dinți. L-am găsit și eu. A, dinte virtual. A, Te uiți? Asta e? Ai filmat un episod cu el? nu. De dimineață. Mamă, cât de vreau înapoi. E dor de tine. Asta mă ia mine mică. Nu, deci care nu mai minți. Asta, pe telefonul mare. Bunicii. Bun. Sunt bunicile. 1, 2, deci 3, 4, pam, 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 pam. S-a vomitat și pe picioreta. Portocaliu, băga și picioreta. Ia, A, nu, trebuia două aici. Da, în fine. Hai să facem așa două. Aici, am să mă joc din jos, ori și mai 4. târziu. Îmi ziceți că eu sunt Stai că aici. chitare. Deci, Două. Și aici. 1, 2, 3, 4. Dar vreau să pun continuarea aia. Ce cânti? Spag Girl. Ne vin din nou pe bit. Nu mai sta pe bit. I-am spart din față la săracul.
Connector 4. Aici. Perfect. Albastru stânga și albastru stânga. Oh my god, și verde. Ei, cum le-ai construit pe astea? Uite, le fac și eu așa. Stai. Îmi fac acum mâinile. Uite-l. Uite virtual. Ce mă? Uite virtual. Uite, n-am mai făcut așa. Cu albastru ăsta. Uite-l. Da, Dani. aici. Lasă-ne Uite-l sperăm. plimba în spate. I hate you, I love you. Cât a filmat? Ne apropiem de o oră. Eu am filmat cu filmarea aia și cu filmarea Eu acum asta. 16 minute. Cu Da. filmarea aia. Filmarea asta a filmat în total 40 și... Oh my god, deci, nu se poate. S-a deschis. A trebuit să pun și vârsta. Știi și acolo cam pe de. Da. Da, te doric. Uite, acum am vomitat pe el și... Mama, aici ai zis și 100 de ani. Da. Exact și... Bă, ăla-i anul. Am, Ah, ba nu, câți ani ai? am zis și eu că am 15 ani. Nivelul. Ia uite-l. Ce faci? Doamne. Ce face? Peste un pic. Face. Mănâncă. Și că eu mănânc, dacă parcă tu nu mănânci. Eu nu mănâncă ceva. Păi reveni imediat. Nu. De ce? Ceva. Asta parcă ar fi skin-ul meu. Deci